Bună, dragilor! Pentru cei care vedeți acest videoclip, eu sunt Bianca și de mai bine de 4 ani mă ocup cu pregătirea elevilor pentru bacul la geografie. Astăzi o am alături de mine pe Alexandra, o fostă elevă de anul acesta. Bine ai venit, Alexandra! Bine v-am găsit! Ce faci tu? Cum ești după bac? Cum te simți? Sunt foarte relaxată, acum am aplicat pentru facultate, Hmm. noroc cu nota de la BAC, de la geografie, că m-a ridicat foarte mult. Super! Deci să înțeleg că te-a ajutat și mai departe la facultate. Da, păi a fost cea mai mare notă și am reușit să-mi ridic media cât mai mult posibil. Bun, super, super, mă bucur mult. Uite, Alexandra, hai să o luăm așa cu momentul zero, să le povestim celor care se uită la noi un pic despre experiența noastră. Îți mai aduce aminte cum m-ai descoperit tu pe mine? Da, mi-aduc aminte foarte bine. Știu că eram cu 3 luni înainte de BAC și eram Mhm, foarte panicată, fiindcă eu am ales în primul rând sociologia. mhm, Și am dat la simulare, am luat 6 sau 5, nu mai știu, și am mhm, zis nu, eu nu pot să învăț sociologie, e prea greu, nici nu am un material de pe care pot să învăț și am zis care este cea mai ok materie pe care o pot învăța cât mai rapid. Și am decis geografia. Prima oară m-am uitat pe YouTube, am încercat să caut videouri care să-mi explice materia mhm, și nu am găsit prima oară. Îți văzusem videoul, dar nu știam exact că predai, fiindcă nu apucasem să mă uit până la final. mhm, Și am mai trecut o săptămână, două, știu că panica devenea din ce în ce mai mare, fiindcă venea și simularea națională. mhm. Și am zis nu, că trebuie să fac ceva în legătură cu asta. Și până la urmă am căutat mai multe despre tine, ți-am găsit și Facebook-ul și grupul, am aplicat la el. Știu că Mhm. am așteptat și după devenisem atât de speriată încât te-am contactat și pe Instagram. Mhm. Și știu că mi-ai răspuns și eram foarte fericită că în sfârșit pot să încep să fac ceva în legătură cu această materie. Și da, cam așa te-am găsit. Super, super. Ce poveste interesantă. Deci te-ai Da. schimbat de la sociologie la geografie cu 3 luni înainte. Da, și toată lumea era contra, că nu poți să înveți, că o să iei notă mică. Bun. Uite, zi-mi un pic, cum te descurcai tu înainte la geografie? Înainte să lucrăm noi împreună. Am încercat și eu să fac teste înainte să mă Mhm, hotărăsc 100% că vreau la geografie și luam fără internet, fără să caut, mai ales la România. mhm, Cred că undeva pe la 6 mhm. și am zis că nu se poate așa ceva. Da, Nu super. știam decât Europa, știam țările, capitalele Mhm, și clima, așa că decât din clasă, dar nu știam foarte bine, nu o stăpâneam. mhm, super. De pe ce învățai înainte să lucrăm noi împreună? Încercam de pe net, mai întrebam și pe ChatGPT să văd anumite, nu știu, răspunsuri, dar nu absolut deloc. De pe Setera, cred că am încercat să învăț și capitale și așa să le rețin mult mai bine. Dar în rest, am încercat să învăț de pe caietul de pe care ne preda profa de la clasă și ca să înțelegi, erau sute de pagini. Nu era explicat logic absolut deloc. Până și clima, ea nu ne-a arătat pe o hartă, ne-a spus coordonatele pur și simplu în nordul Europei, după în nord-estul, dar mai spre centru, dar nu înțelegeam nimic. Mhm. Și nu puteam. Deci să înțeleg că nu aveai nici materialele necesare care să te ajute să înțelegi. Era totul așa, în ceață și din punct de vedere al informațiilor și al materialelor. Da, și eram eu în ceață în primul rând, în afară că nu aveam de ce să învăț. Am înțeles. Bun. Și uite, hai să ne gândim cum s-a schimbat experiența pentru tine după ce ai început tu să lucrezi alături de mine. Mamă, păi știu că am simțit așa, un, am simțit relief, efectiv, că am participat la primele două cursuri online, care erau tot așa filmate și știu că mi-aduc foarte bine aminte că era cu râurile și cu orașele din România. Mhm. Și cred că am stat 2 ore să mă uit la fiecare, adică 4 ore în total, și am mai stat eu să le învăț și le-am învățat atât de repede. Știu că într-o zi le reținusem pe toate și știam că pot să iau o notă, nu știu, cu un punct, chiar două mai mult, Da. uh, cu ajutorul acestor două lecții și am zis, gata, stai să vezi că le dovedesc la toți, că eu pot, că nu știu ce, și de-abia așteptam următoarea oră. Și Mhm. când a venit, țin minte că aveam foarte mare emoție să și vorbesc, să răspund, să nu mai puteam. Și am văzut cât de prietenoși sunt și elevii, cât de prietenoasă ești tu, cum ne încurajezi pe toți și pur și simplu am simțit din energia ta și a lor că eu pot să fac chestia asta, că chiar pot să învăț, că am o șansă. Super. Deci nu a fost un impediment pentru tine faptul că am lucrat online și am și fost într-o grupă de elevi. Nu, chiar cred că m-a ajutat mai mult, fiindcă puteam să mă concentrez mult mai bine pe online. Mhm. Super, super.
Perfect. Uite, cât ai lucrat tu cu mine, îți mai aduce aminte? Da, am lucrat în fiecare sâmbătă și luni și pe final, înainte cu debat cu 2 săptămâni, cred că în fiecare zi, dar nu intram în fiecare zi, că aveam și alte meditații. Și nu Și, mă uitam peste ele, că nu prea mai aveam timp. și pe ce perioadă? 3 luni de zile, nu? Cursul 3 luni, da, 3 luni. bun, perfect. Și Chiar cred că 2 luni jumate, dacă nu mă înșel. Nu dacă mai știu exact. ai început după simulări, deci După simulare, da, cu după o simulări. săptămână înainte de simulare națională, țin minte foarte O bine. săptămână înainte. Da, undeva la 2 luni jumate, cam așa, aproape 3. Hai să zicem aproape 3. Da, Și ce rezultat ai avut după astea 3 luni de zile? am luat 9,80 și No. puteam să iau 10 dacă nu greșeam un din atenție, dar asta e vina mea. Bun, felicitări, o notă foarte, foarte bună. De la nu știu, nu pot, știu de 6 la 9,80. Da, Wow, foarte frumos. Felicitări. mulțumesc. Uite, care crezi tu, Alexandra, că au fost top 3 cele mai mișto lucruri la pregătirea asta cu mine? Ce te-a ajutat pe tine cel mai mult sau ce ți-a plăcut cel mai mult? În primul rând, mi-a plăcut cel mai mult organizarea, Mhm, cum ai organizat toate informațiile pentru a mă face, nu știu, să înțeleg mult mai bine materia, în primul rând. Totul era colorat, explicai foarte bine. mhm, Uh, Al doilea lucru care mi-a plăcut cel mai mult a fost că răspunde la absolut orice întrebare. Dacă era cea mai mică chestie pe care puteam să o știu, să o caut pe net, tu îmi răspundeai și nu te supărai și asta cred că ne-a ajutat foarte mult să avem și încrederea asta. mhm. Și al treilea lucru care m-a ajutat cel mai mult și mi-a plăcut mie a fost, stați să mă gândesc o secundă, și faptul că era online. Nu, faptul că erau înregistrate. Eu dacă nu puteam să particip, ba aveam o întrunire de familie, ba eram la liceu și am fost prinsă cu temele sau pur și simplu uitam sau adormeam de oboseală, eu puteam să mă uit în oricare zi la aceste filmări și să fiu acolo. Nu era ca și cum lipsesc, pur și simplu eram acolo, numai că răspundeam eu în gândul meu și mă corectam singură. Și puneai întrebările pe WhatsApp. Da, și puneam orice întrebare dacă aveam. Și asta mi se pare cea mai mișto chestie, că o înregistrezi, fiindcă nu pierzi absolut nimic, decât dacă vrei. Exact. Dacă nu te uiți după, adică dacă știi că ai lipsit și nu te Da, uiți după aceea, clar, e pierdut. da, dacă nu vrei, nu faci, adică, Dar tu te uitai când aveai liber. da, Bun, perfect. Te referi și la videoclipurile de pe platformă sau doar la înregistrări? da. Și la videoclipurile de pe platformă m-a ajutat foarte mult, mai ales la început. Sau dacă nu înțelegeam și nu mai aveam timp să mă uit 2 ore, mă uitam repede și știam deja baza și recapitulam minoritățile care mi-au scăpat. Super, super. Uite, ce simți că ai avut un plus la pregătirea asta cu mine, online, față de o pregătire clasică? Faptul că puteam să apelez 24/7 Mhm. și că erau foarte dese meditațiile, adică erau de 2 ori pe săptămână, 2 ore și am simțit că lunea se făcea teorie și sâmbătă se făcea practica. La alte meditații nu făceai așa ceva, pur și simplu făceai, nu știu, jumătate de oră teorie și restul practică, depinde și de materie. Și am simțit că lucrez foarte mult și că nu uit aceste informații de pe o zi pe alta, cum uitam la alte materii. Deci faptul că ne-am văzut și mai des decât la o meditație. Da, da, și faptul că nu erau departe una de alta, adică recapitulam destul de repede informația, astfel încât să o rețin. Super. Știu că la un moment dat, eu o să aminte, acum te-am văzut și în comentarii la mine pe TikTok cu un elev care zicea că n-ai voie să aproximezi parcă asta, altitudinile. Și a Da, explicat, altitudinea de la munte. și a explicat acolo foarte frumos că ai o marjă de eroare, exact cum v-am zis eu, și chiar i-ai spus, ne auzim, știi când vin rezultatele. Și uite că După BAC, da. ai fost Da, că mă enervasem foarte tare că se lua de tine și mi se părea destul de stupid pentru 1 metru de munte. Adică, na, Dacă eu zisesem 1850 la Apuseni și el a zis, nu, da. 1849. Și că n-are cum să fie 1850, că ajunge până la 1849 și că nu contează, nu Deci le pasă atât de tare. au fost și chichițele astea pe care eu v-am ajutat să le învățați ca să ajungeți la punctaje mai bune. Da, adică la câtă materie mi se pare că a fost, într-adevăr a fost destul de multă, numai că am reținut-o foarte ușor cu ajutorul tău. Mi se pare că chichițele astea, cum erau în comentariul respectiv,
sunt absolut irelevante pentru că dacă aș sta să le rețin pe toate, cred că aș nebuni. Da, n-ai cum să Mai le... ales în 3 luni, n-am cum să le rețin așa. Exact, exact. Uite, simți, Alexandra, că a meritat investiția pentru curs? Dacă ar fi să o luăm de la momentul zero, te-ai mai înscrie la curs? Da, normal. Eu am avut și o prietenă pe care am încercat să o aduc și a zis că regretă foarte mult după BAC că nu s-a înscris. Și pe lângă faptul că nu a fost foarte mult, să zic, o sumă extraordinar de mare, gen chiar a fost super ok pentru cum ai lucrat cu noi și cât ai lucrat cu noi, 100% aș investi din nou, aș veni și de drag încă un an, pur și simplu să fiu acolo, Te aștept oricând în vizită acum. chiar o să vin. Bun. Alexandra, să știi că la videoclipul ăsta o să se uite foarte mulți elevi care poate că nu știu ce să facă. Uite, poate au fost în situația ta și sunt. Măi, mă gândesc să dau la logică sau la sociologie, dar totuși mă gândesc un pic și la geografie. Să încep cursul ăsta, să nu-l încep. Tu ce mesaj ai pentru ei, având în vedere că experiența ta a fost una un pic mai largă, ca să zic așa? În primul rând să nu vă panicați, încercați să vă decideți la ce materie vreți să dați, uitați-vă pe anumite cursuri care sunt gratis, de exemplu, vedeți cum explică un anumit profesor. Dacă nu vă place materia, ea că este disponibilă să explice mult mai bine. Personal, cred că o panică va fi la toți, nu ai cum să scapi de ea decât după BAC. Important e să lucrezi cât mai mult, astfel încât să fii sigur pe tine și să te duci încrezător la BAC, să știi că poți. Că, de exemplu, eu la BAC m-au întrebat 5 elevi în același timp lucruri diferite și nu știam la care să răspund prima oară și se întrebau de unde le știu pe toate și sunt așa de, nu știu, sigură pe mine. Stăteam pur și simplu și eram acolo, eu pot să fac, eu iau 10, eu. Trebuie să lucrați mult, într-adevăr, dar o să se merite la finalul zilei, credeți-mă. De unde crezi că ți-a venit încrederea asta? Ce te-a ajutat cel mai mult să ai încrederea asta în tine? Fiindcă de fiecare dată când lucram online cu tine și cu ceilalți elevi, la anumite întrebări știam ba instant și mă verificam și vedeam că sunt foarte bune și pur și simplu am început să fiu încrezătoare. Desigur, mai erau și răspunsuri greșite, uneori fatal de greșite, dar am fost foarte atentă și am încercat să le rețin pe fiecare în parte, astfel încât la BAC dacă îmi pică cea mai grea întrebare, să o știu, să mă gândesc la ea, să fiu liniștită. Că s-a mai întâmplat să mă panichez sau să fiu foarte obosită și nu răspundeam ca lumea. Dar exercițiul ăsta atât de des cu tine m-a ajutat să nu uit informațiile și să pot să le știu instant, pur și simplu, să îmi vină. Super, super. Le recomand să înceapă cursul ăsta? Dacă ar Da, a fost, cred că, cel mai bun curs, cea mai bună meditație pe care am avut-o vreodată. Nu am avut niciodată una asemănătoare și mi se pare că m-a ajutat cel mai mult, fiindcă și la evaluarea națională și la BAC asta a fost cea mai mare notă la geografie împreună cu tine. Și simt că rezultatul ăsta este și datorită ție în 70%, fiindcă fără tine chiar nu puteam. Mulțumesc. Da, dar și al tău, pentru că te-ai ținut de treabă. Da, am muncit, dar informațiile sunt foarte bine structurate, deci nu cred că o să uit niciodată acest curs. Super, mă bucur Pentru că te-am lăudat la toată lumea, și la mama, și la tata, și la iubitul meu, și peste tot. Și la meditații te-am lăudat de asemenea și toată lumea era uimită și întreba, păi și cum faci cu câți elevi? Și poate să facă cu toată lumea, să întrebe pe toată lumea, să bage în seamă pe toată lumea? Și a zis că da, e minunată, că uite, vorbesc cu ea. ce tare, Da, foarte, foarte tare. toată Bun, lumea a fost uimită de capacitatea ta. bun, chiar mă bucur că te-ai simțit bine la curs și că ai avut rezultatele astea atât de bune. Uite, veneai de drag atunci când veneai la curs? Da, în fiecare zi. Mhm. Mai ales și la exerciții. Dacă nu înțelegeam, știam că poți să te întrebi și nu aveam această frică. Super. Îți mulțumesc mult, Alexandra, pentru videoclipul ăsta. Contează mult pentru mine și, dragilor, pentru cei care vedeți videoclipul ăsta și nu știți ce să faceți, poate că sunteți în situația în care a fost Alexandra. A vrut să dea prima dată la ceva, s-a răzgândit. Puteți să-mi scrieți un mesaj, așa cum a făcut și ea pe Instagram, cu textul 10 și hai să discutăm acolo mai multe detalii, să lucrăm împreună, să ajungem la rezultate cel puțin la fel de frumoase.